Salut prieteni, azi de la porumbei. Azi o să vă prezint doi porumbei și mâncarea lor, ce le dau eu. Dați-o să închid-o aici. Să vedem. Mâncarea cu tață, boabe, mazele, aia semințe de floarea soarelui, grâu, porumb. Și azi o să vă prezint albul acela. Nu știu despre toți porumbei mei, că mi-au și pe pod. Și puiul ăla, dacă se vede, stați să dau mai aproape. E un video scurt. N-am pui la ei, dar o să-mi fac. Am perechea aia de acolo. Roșia aia cu tot cu masculul ăla. Și albul ăla vreau să cobor o porumiță de pod. Asta mâncarea. Și nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă vă place ce fac eu. Și atât, dacă n-am altceva, nu mai am ce aia. O să fac altul video dacă să strâng maxim 4 like-uri. Hai salut și dați un like dacă vă